Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Sikart Handmade. Astăzi am să fac un mini proiect de craft, de do-it-yourself, în care voi realiza lalele decorative și ca și dimensiuni și model mă voi inspira pur și simplu din natură, din grădina mea. Haideți să vedem materialele pe care le voi folosi pentru realizarea acestei lalele. Așadar, mai întâi am să măsor codița de la lalea